Salutare, dragilor, și bun revenit la ofertele săptămânii după o pauză forțată săptămâna trecută. Am avut un program plin de weekend și n-am fost în localitate, dar iată că de săptămâna asta încercăm să revenim la normal. Și ca și acum 2 săptămâni încercăm să găsim oferte. Au cam dispărut un pic de pe fața pământului, dar avem niște game destul de interesante care s-ar putea să vă atragă atenția. Hai să vedeți și voi ce am găsit eu în ofertele săptămânii. Ok, hai să începem repede cu Carrefour. Avem dorade la 1,99, adică 20 de lei kilogramul, făină albă băneasa la 4,79, punga de 1 kg. Prețuri bune de data asta la Carrefour. Uitându-mă aici am văzut destul de multe cărnuri interesante la prețuri și mai interesante. Pulpe de pui inferioare la 1,33 de grame. Este preț super ok. Niște mezeluri am mai observat și voiam să mă duc mai spre final pentru că acolo sunt lucrurile pe care le tot comparăm noi. Avem Carlsberg la 3,33 doza, și asta la preț de 5, nu consider că e o mega super ofertă. Ursus la 2,58 parcă e mai ok. Mă distrează faptul că nu mai primim prețurile pe Bax, adică trebuie să înmulțim cu 6 ca să vedem cam care este prețul pe Bax, dar nu cred că e un calcul greu de făcut pentru cine vrea să facă economii. La detergent, clasica problemă, suntem peste 1 leu per spălare și atunci cam ăsta a fost Carrefourul de săptămâna aceasta. Avem bonul de weekend, 20% la servicii de masă, la creme de față, la detergenți de rufe și la biscuiții napolitane. În plus de asta mai avem un 15% la gama de aparate de ras Gillette. Auchan am deschis direct broșura de reduceri pentru My Club Auchan și aici destul de multe reduceri la alimente. N-aș zice că sunt ceva ieșit din comun. Mi se pare că prețurile au cam urcat și că nu prea mai avem prețuri ok. Avem 15% la marca Vileda, 20% la machiaj, îngrijire unghii și rimel. Toate electrocasnicele Arctic și Beko până în 19 aprilie sunt cu 10% reducere și tot 10% primiți și pentru gama de televizoare Samsung între 13 și 23 aprilie. Mai avem marca proprie de electrocasnice al lui Auchan cu 25% și textile pentru bebe tot cu 20%, dar bonus pe card, atenție, adică plătiți prețul întreg și primiți banii sub formă de voucher pe card. Hamon Serrano, jambonul la 260 de lei încă disponibil, prețul mi se pare bun și cam asta a fost cu Auchanul pe săptămâna asta. Hai să mergem mai departe la Penny. Am oprit catalogul exact acolo unde mi s-a părut cel mai interesant. Avem o tablă de darts cu accesorii la 25 de lei. Avem livrare de 48 de ore pe bază de comandă cu o trotinetă electrică pentru copii la 500 de lei, hoverboard la 600 de lei și o trotinetă electrică pentru adulți la 1200 de lei. Acum nu vă așteptați să fie cine știe ce performante, dar prețurile sunt chiar foarte ok pentru ele. Pentru hobby, pentru distracție, consider că sunt mai mult decât suficiente, dar nu m-aș baza să îmi fac naveta cu această trotinetă electrică de fapt. La Profi avem cotletul de porc la 19,99, avem niște vinuri sâmburești la 23 de lei, avem niște reduceri la Cio Tortilla și acest balsam Silan la 11,49. Marea reducere, în schimb, este la bere blondă Heineken 0,33 la 2,99 cuponele Profi. Hârtie igienică Ceva la 13,99 și soluție de geam la 5,99 sunt alte variante pe care le puteți accesa. 3,79 pentru șunca Sisi, iarăși preț ok. Trecem repede la Kaufland, unde avem carnea de pe copertă la 19,99, da, nu mai are rost să o repet, s-a scumpit carnea, suntem în pragul de 20 de lei, ceea ce mi se pare destul de multișor. La minut, Kaufland ne arată că se poate merge și sub 2,89 cât avea Carrefour, merge până la 2,59.
De asta este doar luni și marți și dacă ne uităm, detergentul ăsta un pic scump, este 16,99, 13 utilizări, e peste 1 leu utilizarea. Avem în schimb oferte interesante la fructe, avem struguri albi la 7,49, prune la 9,29 și afine la 4,29, preț super bun pentru afine. Roșiile încet încet ajung să mai scadă la preț și asta este bine, înseamnă că vine sezonul. Cărnuri mai avem ceafă, barbecue, Provence și red garlic la 22 de lei kilogramul. Asta este noua ofertă, în trecut era 19,99, deci un pic am sărit și aici cu prețul. Mușchiuleț de vită la 159 de lei kilogramul. Sincer, n-aș spune neapărat că e o ofertă. Nișa de clienți mi se pare foarte mică. Vreau din România mici de porc la 12,99, n-aș zice nici ăștia că sunt super ieftini. În schimb avem acest cotlet haiducesc la 2,19 de la vitrina asistată. Asta este într-adevăr preț super ok. Gulaș de porc la 19,99, bucăți suculente. Hai să vedem. Tot de la vitrina asistată, destul de multe mezeluri. Păstrăv la 27,5, zice că este un pic scump față de dorada de la Carrefour, care e cu 20. În schimb, mezelurile acestea, Vine, șuncă crud uscată, 100 de grame, 3,99, mi se pare că e un deal destul de bun. Și salam de Sibiu la 36,49, 470 de grame. O să vedem că se poate un pic mai jos la Lidl. Tot felul de variante de mâncăruri, dar noi tragem către ceea ce ne interesează mai mult pe noi, partea de final, pentru că acolo găsim beri și scule, ca de obicei. Avem Peroni Nastro Azzurro la 19,49, 6 ori 0,33, n-a zice neapărat că e super ieftin, 8,99 Pfanner Nectar la 2 litri, doar de ananas. Asta este un preț bun. Ballantines la 46,99, 0,7 litri, iarăși e un preț ok. Johnny Walker Black Label la 110, iarăși preț ok. Ok doar și nu super ok. Ariel, hai să vedem Ariel, să facem repede un calcul, 60 de utilizări, 53,99 e pudră și e un 90 de bani per utilizare, destul de sus ca și preț. Detergent persil de rufe, gel, avem 40 de utilizări la 32,99, grosomodă ne iese vreo 80 de bani utilizarea, asta parcă mai merge. Kaufland vine cu o ofertă la destul de multe oale și ustensile pentru bucătărie. Avem și Brita, cană filtrantă, include un cartuș la 85 de lei, face cam același lucru cu Aquaforul care a fost acum 2 săptămâni, dar pentru Brita nu consider că e un preț super ok, în special de Black Friday o găsiți mult mai jos. În general, cana de 3,5 litri o poți lua cam la 30 de lei plus un cartuș e în jur de 20 de lei. Deci dacă acest pachet ar trebui să valoreze 50 de lei, el e disponibil la 85, ceea ce îl face o ofertă neatractivă. Avem destul de multe chestii de grădinărit, în schimb, la Kaufland săptămâna asta și sunt unele lucruri pe care le-am testat și vi le pot recomanda și altele pe care le-am testat și nu vi le recomand. Din gama aceasta de conector nu vă recomand deloc partea ieftină pentru că acești robineți curg și nu poți să-i folosești. Acest dispozitiv pentru udat se folosește destul de greu. Aspersorul cu pulsații este bun, prețul este foarte bun, dar atenție pentru câmpuri un pic mai mari. N-aș zice că îți acordă finețea de care ai nevoie ca să îți faci grădina din spatele casei. Asta merge mai bine pe terenuri un pic mai mari. Furtunul pentru irigare este un preț bun la 40 de lei și îți faci treaba super mișto cu el. Reglând forța apei, reglezi și jetul care iese din el și este un fel de a uda spații înguste, acolo unde nu vrei să se ude, eu știu, casa, de exemplu. Pompă de grădină la 349 de lei e o afacere bună și nu prea, adică se găsește și mult mai ieftin de atâta prin magazinele DIY, dar calitatea e ok la ceea ce propune Kaufland. Saboții de 25 de lei e un preț bun pentru ei. Apoi, am mai testat acest hamac, îl avem de aproximativ un an și ceva și este super ok. 109,90, un preț un pic mare, prin alte locuri se poate găsi și pe la vreo 85 de lei. Iar acest scaun metalic la 219 lei este foarte scump, găsiți similare chiar și la jumătate din prețul acesta.
oale, multe oale și cam ăsta a fost și Kauflandul. Trecem repede la Lidl. Avem pe copertă salam de Sibiu, vă ziceam că se poate un pic mai ieftin decât propunerea Kaufland. Aici avem 61,88 lei per kilogram. Dincolo era vreo 73-74. Deci, dacă vreți salam de Sibiu, atunci mergeți la Lidl săptămâna asta. Pulpe superioare de pui la 2,29, dezosate, pui hrănit cu porumb. Pare un pic sus prețul, dar în același timp și propunerea e una teoretic mai naturală. Câștigă premii cu Deluxe. Rămâne valabilă întrebarea dacă există vreo persoană care mă urmărește, care a câștigat vreodată ceva la Lidl. Chiar sunt curios să-mi lăsați în comentariu, pentru că mi se pare că vânăm acum un carul cu fân. Berile belgiene la 38 de lei au tot fost, revin și apoi avem în oferta de luni struguri albi la 5,99, chiar mai bun prețul decât la Kaufland. În schimb, partea asta de organe de miel și de carne de miel mi se pare foarte, foarte scumpă. Auzisem știri că va fi în jur de 40 de lei kilogramul, dar noi aici avem 60 de lei kilogramul sau 55, deci este o dată și jumătate față de cât s-a preconizat. Drob de miel la 33 de lei pare ok. În ofertele de joi mai avem niște șuncă de curcan la 1,99, ceva brânzeturi și ceva sos de roșii pentru paste. Dacă vânați așa ceva, nu mi se par sincer niște oferte wow care să te facă să ajungi neapărat acolo. Arome în stil belgian și olandez, multe brânzeturi și beri, dacă sunteți fan de așa ceva. Pateuri și mărci, gen Kinder și Nutella. Iarăși n-aș zice că e un motiv super bun să ajungi neapărat la Lidl. Bex 15,95, 6 ori 0,33. Prețul relativ ok, se poate și mai jos de atât, dar la doză, la sticlă pentru sticlă e prețul ok. În schimb, Heinekenul la 29 de lei, chiar dacă sunt 8 sticle, mi se pare că este scumpuț. E acolo încât să zic că nu e neapărat ofertă. Ofertă bună, în schimb, la Tuborg, 14,89. Stella Artois cam tot pe aici a fost 19 și un pic, 19,45 de data asta, deci nu e ceva iarăși wow. Multe flori, că e primăvară și plantăm. Curățenie, pentru că mai tot românul face curățenie înainte de sărbători, să fie totul curat. Chestia asta am avut o plasă anti-insecte cu închidere magnetică și nu vi-o recomand. Se prinde sus cu un Sky și foarte ușor se dă jos, foarte greu se prinde de tocul ușii și din punctul meu de vedere nu e o investiție ok. Apoi, avem pompă de ulei la 65 de lei, lampă de lucru cu LED la 50 de lei și trusă de tubulare de impact 3 piese la 50 de lei. Astea sunt ciudat de ieftine, în general o tubulară din asta este 100 de lei bucata. Aici avem 50 de lei 3 bucăți, sunt curios chiar cum fac față. Dispozitiv audio Bluetooth, dacă nu aveți așa ceva în mașină, e o idee interesantă și la 80 de lei nu e deloc scump. Și camera endoscopică cu display, dar este mai degrabă pentru partea de electronice, nu cred că e super folositoare în partea de instalații, de exemplu. Pulverizator de vopsea, 149 de lei, prețul foarte bun, știu că e din ce în ce mai la modă să-l folosești, chiar lăsați-mi un comentariu mai jos să-mi ziceți dacă ați folosit chestia asta de la Lidl și dacă e bună de ceva. Mașină de debitat metal 299, într-adevăr, dacă faceți așa ceva pe acasă, de ce nu? Banc de lucru la 100 de lei. Propunere interesantă, aș zice. La 100 de lei chiar e ok. Tot felul de dispozitive menghine și instrumente de măsurat săptămâna asta, sunt sigur că cei care le folosesc le vor recunoaște. Niște lenjerie și super weekend, care săptămâna viitoare, atenție, este vineri și sâmbătă, duminică e liber. Vineri și sâmbătă avem niște propuneri interesante, căpșune la 6,49 și mușc filet de porc feliat la 2,79. Cam asta a fost săptămâna asta, așa că vă doresc spor la alegeri înțelepte în cumpărături. Ciao!